Da. Oh! Și bunul nu vine. Oh, uite ce face bunicul, mă! Umblă la niște blămi, bunicul. Bă, cu ce ocazie era bunicul acolo? What? Bă, n-are sens să fie bunicul. Mai încerc o singură dată și aia e tot. N-avea sens să fie bunicul acolo. Wow! Ok. Hai. A zis Rafael, hai să vedem aici. Perfect. Iau vaza pentru că o să o arunc spre sauna. Am observat că e mai utilă vaza în saună decât aici. Ok, și o aruncăm încolo, direct. Am aruncat acolo. Bunica se duce acolo, fără stres. Venim aici. Frumos. Și ce caut aici? Că n-am luat cheia din... N-ai luat cheia din... N-am luat cheia din aia. Stai că atunci abordăm alt ăsta. Abordăm alt show. Luăm mâncarea de la pasăre, facem altceva, Rafa. Mamă, trebuie puse exact. Luăm mâncarea de la pasăre. Perfect. Bă, e bună și ranul ăsta. Că mă duc cu mâncarea la pasăre. O punem aici. Unde a sărit, mă? Bă, ce se întâmplă, bă? O punem mai așa unde era pus atunci, că era bine. Ce se întâmplă, bă? Perfect, e bine. Și acum telecomanda. Punem și telecomanda aici. E perfect, perfect. Acum să scap de aici fără să mor. Și să iau vaza. Și mă duc cu vaza la saună. Și de acolo o să mă duc să iau cheia. Perfect. Aici o să pârâie. Pârâie când ies eu de aici. Și mă duc direct și dau de ăsta. Perfect. Băi, sledele, tu ești da amuzant. Da, sunt. Da. E imposibil sau nu? Nu e. Nu e! Problema e că acum nu mai am scăpare de aici. Ar trebui 2 veze. Bă, de ce nu puneți mai multe veze, mă? Să mai fie o vază la saură, ar trebui. Ok, punem aici, perfect. Deja ăștia vin. Deci trece bunica. Problema e că bunul nu a auzit. Ok, perfect. Dăm asta jos. Oh my god! Păi, e insane, bă, de rapidă. Mamă, cât de rapidă e, bă. Wow! Da, am vrut să dau aia jos ca să transfer itemele acolo rapid. Și nu s-a putut. Mamă, acum cred că nu mai pot să mai iau cheia la armă. Acum o să fie insane de greu să iau cheia la armă. Și să mă duc cu ea. Doamne, Dumnezeule mare! Bună! Păi cum bă are radiusul atâta? Trebuie să încerci și tu, Rafa. Trebuie să încerci și tu, să te distrezi și tu. Păi, mamă, cât de greu e, bă. E prea rapidă. Dacă vezi că mai sunt moduri, multe mai sunt. Mai rapid de atâta. Mai rapid! Mai rapid și mai imposibil. Păi bă, ce s-a întâmplat? Ia râde, mă. Și e masa aici frumos. Și râde ea. Ce facem, Rafa? Că masa nu se mai spawnează. Oho! Ia uite-l și pe ăla. Mr. Super Saiyanu. A trecut pe ușă. Cea mai rapidă mișcare. Am închis ușa și a trecut pe ușă. Efectiv, când nu vii de la masă, ești mort. Știi că ești mort când nu vii de la masă, bunica. Nu e foame, înseamnă. Da, bă, e greu, bă. Nu mă așteptam să fie așa de greu, dar e greuț.
Ia uite-mă aici. Cine m-a omorât? What? M-a omorât ușa, pixelii. Ce m-a omorât? Nu s-a văzut nimic. Primul om care omorât de ușa. Băi, lasă-mă, mă, în pace. Băi, îți încheiem și noi episodul ăsta aici. Pentru că deja nu mai am energie să mai joc încă o dată.